Dumneavoastră folosiți TikTok? Îmi apare pe Facebook din când în când și atunci intru, dar nu știu să folosesc. Sunteți foarte senină, transmiteți așa o energie pozitivă și sunt curios care-i secretul. Asta o simțiți pentru că sunteți la fel. Niciodată nu o să ne simtă cineva învolburat senin. Sunteți pensionară? Încă nu, dar aș putea să fiu. În ce domeniu activați? Sunt cadru didactic, Profesor, învățător? conferențiar universitar, doctor. Oh, atunci am onoarea Dar să... nu despre asta e vorba, nu. Cum vedeți dumneavoastră generația actuală de tineri? Din punctul meu de vedere, și le spun permanent studenților, sunteți absolut geniali, cu toții. Stăm aici de 2 ore și cred că am interacționat cu o singură persoană până acum. Oamenii nu prea sunt dispuși să vorbească. Dumneavoastră ați trecut pe lângă noi și ne-ați salutat. De unde căldura asta și dispoziția? Eu am fost foarte fericită să vă văd pentru că v-am urmărit și vă urmăresc și familia și vă felicit și sunt foarte încântată să știu că există persoane ca dumneavoastră. Și mai cred un lucru, suntem pe pământ reprezentându-L pe Dumnezeu și atunci nu avem niciun motiv să ne ascundem. Noi trebuie să ne arătăm. De ce oamenii sunt atât de blocați în interacțiunea cu ceilalți? Din frică. Le e frică, oamenilor le e frică de ei înșiși și de ceilalți în mod special pentru că nu se cunosc. Ei când or să înceapă să se cunoască pe ei, or să înceapă să se cunoască și pe ceilalți. Sunt curios, ce materie predați? Sunt la bază actriță și predau la catedra de actorie vorbirea scenică, care are legătură tot cu felul în care vorbim. Dacă ar fi să oferiți un sfat lumii întregi, care ar fi acela? Toată preocuparea minții, sufletului este iubirea. Dacă privești toată viața din punct de vedere al iubirii, orice ar fi, regulile alea simple pe care ne le-a dat Iisus sunt perfecte. Dumneavoastră vă iubiți studenții? Ah, da. Și ei mă iubesc. Am terminat odată un curs anul trecut. Stăteam pe jos, că sunt mulți. Ei erau în genunchi, Doamnă, vă iubim. M-am pus în genunchi, eu vă iubesc. Zic, mamă, dacă deschide acum cineva ușa, zice, ce e aici? Ce se întâmplă aici? Observ că îl pomeniți mereu pe Dumnezeu. Sunt curios ce rol a jucat El în viața dumneavoastră. Păi cred că toate rolurile le-a jucat și încă le joacă și lasă în pace să joace ce rol vrea. Nu mă opun deloc. Multe îmbrățișări tuturor celor din familia voastră pe care îi iubesc la fel de mult.